Sufletul, o floare de colț în pustiul cărnii. Întinde mâna la nevoile altora și ți se vor întinde aripi la nevoile tale. Și amintirile au nevoie de tandrețe. Cele 3 perle de înțelepciune aparțin autorului Gabriel Petru Băiețanu. Mai multe gânduri sunt cuprinse în antologia aforismului românesc contemporan. Sunt Michel Rosenberg, top editor, vocea Citatepedia.ro și vă instig la filozofie, adică la o iubire pentru înțelepciune. Hrăniți-vă mintea și sufletul.